Bună ziua, am început lucrul la acoperiș. Casa 8x10 în două scaturi. Azi e data de 3 aprilie 2019. Știm șcherea am și tăpuniu. Mult mai ușor de lucrat. Aici și un balcon. Intrarea și pe aici. Adică nu prin într-un fel se primește pentru o parte. Sigur că mi-au mai bine prin față și pentru că e și centru, dar cum să cu stăpânii așa. Mergem mai departe. Ne-a ridicat în mansardă. Podeaua au pus-o din bețe, o stoarnă, cred că ceva aici. Așa că noi trebuie să punem rulatul pe peretele astea, care se vede din margine. Rulatul aici trebuie și să ridicăm motorul. Șpilșile văd că le-au pus, de asta e foarte bine. Mai de mult spunem că aici șpilșile să le pui pe urmă. Adică noi să le sferlim. Dar am ajuns la așa că totuși mai bine să le pui deodată, că să țapene, să întărite bine. Casa nu e tare mare. Sperăm răbdă să terminăm. Și asta e.